Ok. What? Ce s-a întâmplat? Bă! Ok, de ce mi-a apărut asta? De ce mi-a apărut? Ok, hai să vedem ce pic. Primul meci am picat murder. Aoleu, ce se aude? Mă rog, asta nu sunt măpile noi, dar hai să vedem ce pot să fac. Hai, treci încoa, să te mor. Nu m-a fost nimeni, ok? Treci încoa. Yes, mori. Unde e șeriful? Bună, tu ești șeriful. Am murit. Ok, el era șeriful. Ok, unde e restul? Pe aici. Nu. Văleu! O lua pușca. Ia, să vezi ce prost sunt. Ia, îl iau pe aici. Și ce nu mă vede că eu vin pe aici. Ba da, știe. Nu pot să cred că eu intrat fix în cuțit. Nu. Hai să-l luăm pe aici. Hai, mă! Nu! Mergem pe aici. Îl luăm pe aici. Mă stresează. Unde poate fi acest copil? Hai să luăm niște bani. Unde ești, mă? L-am luat-o pe aici. L-am văzut. Uite, îi văd pașii. Mi-e frică să nu mă împuște. Oleu! Ai murit! Trece cu. Cel mai bun murder. Ok, deci asta e mapa nouă. Astea sunt noile arme. Mamă, o grămadă de bani pentru niște... arată ok, dar... N-aș da banii pe așa ceva. Avem eventuri, avem quest-uri pentru event. Avem Bubble Blower, care nu știu ce face. Avem un efect pe cuțit, bubbly. Avem o mașinuță. What? S-au băgat mașinuțe în Murder Mystery înainte de GTA 6. Sunt inocent. Hai să vedem ce se poate întâmpla în jocul ăsta. Bun, dar încă n-am văzut măpile noi. Murder Mystery zicea că au băgat o mapă nouă și că mai sunt celelalte vechi de vară. E creatura care arată ca un ou. No! Uite și șeriful. Omoară-l. Vreau eu să iau pușca. Omoară-l! Unde pleci? Aoleu! O câștigat șeriful. Păi și unde sunt celelalte noi? Vreau hotel. Unde sunt măpile noi? Văd mapa asta, e mișto. Uite, avem și piscină. Notăm puțin, sărim de la... Ok, deci sunt inocent. Hai să vedem. Aoleu. Ia, tu să fac parcurs? Da, mă, da, știu. Pun pariu că e fata aia, sincer. Hai, scoate cuțitul. Exact, ce ziceam, ea era. Băi, deci eu v-am zis că ea era, înainte să văd cuțitul. Ne uităm așa și când vine, o luăm pe lângă ea și luăm pușca dacă o găsim. Și o împușcăm. Gata, aici stau tot meciul. Da, hai să colectez bani dacă tot. Cred că a murit șeriful acum. E de bine, pentru că pot să iau eu pușca. Aoleu, ce? Am primit scoici. Ok, uite și murderul. Da, m-a văzut că am urcat aici. Da, a plecat. Mă duc și eu pe aici. De unde m-a luat? Ce? Cum și de unde? Dă-i replay pentru că m-a luat. Nici nu era lângă mine. Instant replay. Ok. De ce schel? What? Bro, what are you talking about, man? Ok, hai să vedem lupta intensă dintre astea două. O să fiu comentatorul. Deci am împușcat gardul. Mamă, ce bună e. Murderul colectează cu bani. Vecinul meu dă cu bormașina. A coborât jos. Aoleu, o ia. Și au murit. Murderul a câștigat. Și vecinul meu încă dă cu bormașina. Doamne, dă-mi răbdare cu vecinul ăsta, Doamne. Fix acum când înregistrez eu, Doamne. Ok, deci avem, continuăm cu ăsta, că mai era un efect care se numește Nightlife. Arată așa mișto. Și am colectat 60 de bănuți și mi-a dat 30 din astea. Și cât e?
Sunt șerif! Oh my god! Oh my god! Ok, deci... Oh, nu? Pun pariu că e bacon-ul. Sau ăla de noată. Oh. Ok. Ok. Ce bun sunt! N-aveți șansa, am salvat ziua! Am salvat ziua! Nu! Lasă-mi mă arunce și ăla. Mi-am pus ochelarii de soare că a venit și acum... Uite o mapă nouă. Sau nu, asta era. Asta am mai văzut-o anii trecuți. Da, mi-am pus ochelarii de soare pentru că a venit vara, e soare mare afară. Ok. Vecine, te rog eu mult, lasă porneașina aia, faci tu mâine. Uite, avem o piscină, la care vedeam eu oamenii că făceau aici scheme și săreau în sus. Ia, oh, eu ce sus sar, ioi, ce sus sar, oh my god, unde? Stai, unde? Putem să ne dăm pe ăsta? Pe... Ioi, aici stau. Ah, de ce m-a ridicat? Ai, am alunecat, my bad. Nu, dar am claustrofobie. Ah! Nu ești tu. Nu, el e. Ba, pot să jur că i-am văzut cuțitul. Am claustrofobie în mapa asta. Ia uite-l. El e, 100%. I-am văzut cuțitul, măi. Da, uite, mă urmărește, măi. Sau e ea? Aici nu avem nimic. Și... Dar unde-i murderul? Nu mă omoară pe mine? O ieși murderul. Că nu s-a terminat. Nu a ajuns la 900. Ia, ce sus sar aici. Cine era murderul? Ia. Bă! Și eu când v-am zis. Eu când v-am zis că am văzut cuțitul. What the... Uite, vreau să o omor pe asta prima. Pe ea vreau să o omor prima. Pentru că mă enervează. Bună ziua. Ia. Ok. What? Ce s-a întâmplat? Bă! Ce s-a întâmplat? Bă! Am intrat într-o cameră și am zburat în China. Ok, de ce mi-a apărut asta? Cam atât a fost și cu videoclipul de azi. Eu am fost Răbăiată și ne vedem în următorul videoclip.